lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, turning losses into gains. I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, popping off and risking things. Gonna make a fucking... Hei, salutare prieteni, bine v-am regăsit. Eu sunt Țale, iar astăzi vă voi arăta 5 preluări din fotbal cu care poți dribla adversarul. Înainte de a trece la treabă, nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați la canalul nostru, pentru că asta ne-ar ajuta foarte mult. Prima preluare pe care eu o să o arăt astăzi este una simplă cu laptul. În momentul când adversarul este lângă tine, te dezmarci, iar apoi când vine mingea picior, trebuie să faci o preluare spre direcția de alergare, pentru că dacă faci stop, adversarul va veni în tine. O să vă prezint astăzi este preluarea lui Dennis Bergkamp. Este o preluare cu exteriorul la care trebuie să ne orientăm, să nu avem un adversar în spatele celuilalt, pentru că asta se numește dublaj și dacă ei doi sunt dublați, noi vom pierde mingea pentru că îi vom duce cu ea în respectivul adversar. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Următoarea preluare pe care eu o să o prezint astăzi este preluarea cu interiorul pe la spate, jumătate de craiv, unde atunci când avem adversarul în lateralul nostru, trebuie să punem piciorul stâng înainte, iar apoi o luăm cu interiorul cu piciorul drept. Așa. Preluarea cu exteriorul pe care nu vă recomand, dar pentru că situația ne permite, trebuie să o facem pe aceasta. În primul rând, trebuie să ne demarcăm în adâncime ca adversarul să nu poată să vină imediat după noi. Iar apoi cu exteriorul și ne ducem în direcția de alergare. A cincea preluare și ultima pe ziua de astăzi este preluarea cu interiorul. Când avem adversarul lângă noi, ne deschidem, ne prefacem că ne ducem în partea dreaptă, iar apoi schimbăm imediat direcția. Acesta a fost videoclipul nostru de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați la canalul nostru, pentru că asta ne ajută foarte mult. Nu uitați să ne urmăriți și pe contul de Facebook, SalenDrahmi11, și în curând ne vom face și cont de Instagram. Dați acolo un follow dacă vreți să ne urmăriți.